Prieteni, Asta sunt cam duels, mergem eu sunt cu Delia, verisor. Am intrat, ne jucăm și noi Roblox. Prima dată am făcut și eu contul ăsta. Ok, Cristian, stai așa. Cristian, Ok. Stai, nici nu știu unde ești, nu. Uite skin-ul meu. E rupt așa, nu. Trebuie să pun cu beton. În fine. Stai, Delia, stai, asta-mă. Bă, da crezi. Stai, Delia. Mamă, mă nervează telefonul. Meu iPhone 13. Deci nu un iPhone din ăla 10. Hai că frumos. Așa, Delia. Hai din nou. Am plecat la bloc. Delia. Da, Delia, bloc. Das. Nu pot stop. Nu lasă. Stai, băieți, un pic, stai. Da. Delia are... Da, s-a certat ăstia doi. Enes urtos. Ne jucăm Mr. Nu, Murdor. Nu. Nu e nevoie boy. Nu știu. Tehnologia. Hai repede la 2-2. Nu. Bro, schimbui da 2-2, ese schimbui da pări. Bro, așa fi. Mai trebuie 2. Mai trebuie 2 Delia.